Florin Marin este un bun. Și el a devenit, iată, un bun local, dar este un bun național, de care cu siguranță ne vom aminti cu drag în următoarea perioadă. Și chiar vorbeam de unăzi cu mai mulți cunoscuți prieteni și ziceam, după o viață de creație, când ai tras linie, dacă nu rămâi în urmă cu vreo 100 de lucrări pe care lumea să ți le țină în minte, se pare că trăiești degeaba pe aici. Florin Marin lasă o urmă, dâra asta pe care eu o lasă în artă și sunt convins că de aici încolo are o deschidere fantastică. M-am uitat la toate lucrările pe care le-a adus acum și sunt de o calitate nobilă. Să vă uitați la elementele acestea sudate, lucrările din sârmă sudate, care sunt practic lucrări de grafică. A pus aceste spoturi și ați văzut bine că pe perete se desenează o nouă lucrare, aceasta tridimensională, trimite acolo niște forme bidimensionale care nu fac decât să mă ducă cu mintea la regretatul Mircea Enache, dacă îl mai știți, care la odată la Galeria de Artă, care era undeva lângă muzeul, fost muzeu de istorie, făcuse o expoziție cu niște lucrări foarte mici, iar pe pereți avea desene ale lucrărilor, practic, proiectate pe niște col de hârtie uriașe. Cam același lucru mi s-a întâmplat acum când am văzut aceste grafici pe perete. Această expoziție, din punctul meu de vedere, este calitate înainte de cantitate. Este calitate. Uitați-vă la toate, la absolut toate. Despre arta lui nu o să vorbesc eu, o să-l forțez pe Florin să vă povestească despre ce știe, ce simte, ce face în arta pe care o expune astăzi și nu numai astăzi. Și dorința cea mai mare pe care eu o am vis-a-vis de arta lui Florin este să-l descoaseți, dacă este cu putință, să mai întrebați câte una, câte alta. Înainte să-i dau cuvântul, îl felicit din tot sufletul pentru efortul făcut, pentru că, vedeți bine, am mai fost întrebat cu ce le-a adus, frate. L-am adus. Să care așa niște lucrări de la Cluj și unde mi-e Clujul, da? Și unde e Galațiu, înseamnă un efort extraordinar. Dar în încheiere, vreau să vă anunț cu foarte mare bucurie, cu tot sufletul meu, da? Că această lucrare pe care o vedeți aici, Florin Marin a donat-o Muzeului de Artă. Ce fel de gest să fie acesta, când așa o capodoperă va fi una din piesele importante din noul sediu al muzeului care ni se clădește în parcul. Florin, îți mulțumim din suflet pentru mărinimia ta și pentru talentul pe care îl ai. Eu nu fac decât o reverență. Mulțumesc. Te rog frumos. Mulțumesc. Cred că e puțin față de ce mi-a oferit Galațiu, față de ce mi-a oferit anii petrecuți în liceul de artă. Vreau să mulțumesc profesorilor care m-au îndrumat. Școala de liceul de artă din Galați e foarte încă e dublat de o tradiție și de profesori care au pregătit și format studenți, viitori studenți în școli din țară, școli de tradiție din țară, școli de artă, mă refer Galați, București, Cluj, Iași. Când am absolvit liceul, erau doar trei școli de artă în țară și am fost să le vizitez pe toate trei și am ales Clujul dintr-un considerent foarte, nu știu, am zis că tot liceul am făcut acasă, eram întrebat la ce oră vin, de ce vin la ora cu tare, și am zis că prefer să merg într-un loc să nu mă întrebe nimeni de program și de ce fac într-o zi sau nu. Și atunci am ales Clujul, să fiu cât mai departe de casă, să nu fiu obligat să vin în weekenduri acasă repede,
atunci